Doamnelor și domnilor, sunt extrem de fericit și vă mulțumesc tot sufletul pentru că sunteți alături de mine, de Damian, de toată echipa acestui film, domnul academician Dan Todorescu. A fost un privilegiu pentru mine să asist timp de un an de zile la această naștere a acestui film, care mi-a creat o revelație și în același timp o altă cunoaștere despre mine însumi. Aș vrea, evident, să aduc mulțumirile mele echipei de filmare, domnului operator Pădure, Dan Pădure, și Iana Iorgulescu, care îmi dă senzația unei Sibile moderne. A cărei privire hierarhică, a cărei privire hierarhică te obligă spre tăcere și spre introspecție. Doamna Ilieșiu, producătorul filmului, îmi cer scuze. Marlena, unde ești? Hai încoace! Este ca o pasăre a nopții, al cărui duh plutește peste muzeu. Mulțumesc ansamblului de balet, Imerelor, actorului Angel Damian, care au fost remarcabili, au coborât chimera de pe simeză, dându-i cu totul o altă conotație, altă simbolică, altă viețuire. Au creat un poem, scriere despre taina semnelor, despre enigma insulelor necunoscute. Mulțumesc foarte mult prietenia mea, domnului academician Dan Todorescu, care a fost foarte important în elaborarea acestui film. Și de care mă leagă o prietenie de 30 de ani. Mulțumesc de asemenea Maurei Cârneci, Doinei Mândru, Aurelei Mocanu, domnului Nistorescu, care au fost în toată perioada aceasta alături de mine și care m-au susținut într-un mod remarcabil. Probabil muzeul este insula aceea pe care o caut de mult, în mijlocul căruia se află labirintul, ca un loc al
un exil asumat. În final, aș vrea să Laurențiu Damian, pentru tine, cum n-am dormit noaptea aceasta, m-am gândit să-ți scriu câteva cuvinte. S-a părut forma ideală de a spune ce simt despre tine. Pentru că ești un om de vizionat, ești un om de văzut în exercițiul limbajul tău artistic. Scrisoare către Damian. Pentru Damian, timpul este o stare, o plămadă, pe care o modelează și o cerne peste ființe, locuri, lucruri și fapte. Parcă ascunde timpul de timp, îl oprește, îl împarte în clipe muritoare, pentru că noi toți să plutim în primordialitatea sa. În Brâncuș Coloana, sau în lecție despre infinit, realizat cu prilejul restaurării Coloanei Infinitului, filmul lui Damian surprindea admirabil calea pe care opera brâncușiană parcurgea spre infinit. Modulele extrase din axul coloanei erau tăcerile fără început și fără sfârșit ale eternității. În filmele lui Damian, un imens ceas metafizic le relaționează la timpul de aici și cel de dincolo, la timpul în mișcare și la cel încremenit. Privirea sa cinematografică are forma clepsidrei, care printr-o alchimie magică topește clipa într-o taină a propriei noastre singurătăți. Îți mulțumesc, Damian, pentru acest eseu despre sacrificiu și singurătate. Este un dar pe care îl faci nouă tuturor. Metafora ta încremenit în timpul care te obsedează. Muzeon. Timpul a luat dalta și a deschis sufletul, dar nu l-a găsit. Chimerele îl devoraseră. În locul lui era strigătul ce luase înfățișarea nopților de aur. Ecoul său se furișa din tipul acesta în celălalt timp, ultimul, dinaintea grădinilor paradisului, în care rănile devin faguri de miere. Dar aripile nopților vegheau ca el să se întoarcă în strigăt, acolo unde cândva fusese sufletul. Timpule, fă-mi un favor, deschide-ți memoria și primește chimera, cea care m-a devorat. Eu locuiesc în ea. Doamnelor și domnilor, singurul lucru bun pe care l-am făcut eu a fost acela că am încercat și am reușit cu asupra de măsură să fac o apropiere între doi mari artiști români. Un artist al pelenului și al lemnului, prietenul de viață Unicianu, și artistul peliculei, Damian. Asta este ce am făcut eu acum 3 ani. Bucuria mea la muzeu îl văd a doua oară. Să spun că l-am văzut prima oară? Ștefan era puțin suferind și într-o duminică, într-o rezervă a Spitalului de Ducenți, ne-am adunat noi 3 și am văzut filmul și am uitat că sunt într-un spital și am uitat că Ștefan era bolnav. A fost sănătos și așa să rămân. Este, pentru de ca și dumneavoastră, un film de artă, de o subtilitate ieșită din fund. Și doamna Iogulescu și trupa sa au aici un merit deosebit. Bucuria mea este că
Ștefan și-a arătat locuința în care el locuiește. Eu credeam că va locui într-o utopie. Nu credeam niciodată că acest lucru se va întrupa. El locuiește nu într-o himeră, locuiește într-o realitate. Că, doamnelor și domnilor, în mitocănia noastră națională există acest spațiu. Există acest spațiu care este o jertfă la modul cel mai direct. Nu sunt obișnuit să vorbesc despre lucrurile astea, dar acum vorbesc. O jertfă materială. Am privilegiul de a fi prieten cu Ștefan Vâlcea, de peste 30 de ani. Al descoperi odată la Simeza, după aceea al descoperi la Curtea Veche, atunci când despre el au scris Steinhardt, Palurou, Pleșu și cu mine. Apoi al redescoperi când s-a întors, când și-a vrut să lege în 2014, să se lege la Mogoșoara prin strădania la Nemândru și cu ajutorul deosebit al Magdei Cârneci, să facă legătura cu ce a fost în 1988. Pentru cei tineri din sală, închipuiți-vă că acest om a avut curajul să plimbe prin centrul civic, și mai există de atunci niște mărturii filmate, clopote, într-o vreme în care clopotele erau interzise, vă aduceți aminte cei care sunteți mai puțin tineri. A plecat, s-a întors și eu mi-am intitulat cuvântul acum 3 ani, întoarcerea artistului, dar până să se întoarcă, ne-am văzut în ceea ce începuse să fie muzeu. Dar era numai o parte. Restul era cărămidă, mortar, proiect. Și am spus-o de mai multe ori, îi cer iertare lui Ștefan, că am fost atât de pisăloc, îi spun, ieși, fă o expoziție, fă ceva până termină această construcție. Mie mi se pare o utopie. Și a spus, nu aștept. Și aștepta. Și în această Românie, de țoape culturale, în marea majoritate, dumneavoastră sunteți the happy few, partea aceea, și încă câteva mii alături de dumneavoastră, pentru că ai făcut acest film. În această țară, omul acesta a construit muzeu. Eu mă bucur prin rafinamentul unui artist, precum Damian, acest loc este văzut. În mod normal, într-o țară civilizată, acest loc ar trebui să fie pe toate traseele. Poate nici nu ți-ar fi foarte plăcut să-ți bată toate ziua la ușă. Dar ar fi atât de frumos pentru România să se vadă că un artist a realizat prin mijloacele sale proprii, fără ajutorul niciunei fundații, a niciunui minister, a făcut ce a făcut. Eu mă gândesc, și cu asta închei, ce-ar fi, dar cred că de data asta chiar e utopie, ca în casa lui Râmnicianu, în muzeul acesta, să aibă loc din când în când dezbateri culturale, întâlniri ale artiștilor, ale muzicienilor, ale coregrafilor, ale oamenilor de teatru, de film.
nu prea văd cine ar avea inițiativa. Poate cei tineri, poate, cine știe. Și fiindcă am spus de tinerețe, vă rog să credeți că prietenul meu Ștefan este și astăzi așa cum era acum 30 de ani. Nu te schimbi deloc. Sunt sigur că cucoanele se dau un vânt după tine în continuare. Și după un film din ăsta, cu atât mai mult. Eu sunt bucuros că Ștefan s-a întors, că Ștefan există și că am putut să fac funcțiunea Hârnicianu Damian. Eu vă mulțumesc mult și vă aștept în holul e un hol la Biblioteca Fătălășeță să stăm de vorbă și să bem un pahar.